Bună seara, sunt Roxana Gheorghian. Bun găsit la informațiile despre vreme. Pe continent se încălzește, astfel că maximele termice se vor situa între 24 de grade în partea centrală și în jumătatea sud-estică a Europei și 30 de grade în țările iberice și centrale. Însă, în țările iberice și în Franța va predomina atmosfera închisă, de asemenea, vreme mohorâtă va fi și în Norvegia și în Finlanda. Însă, vreme mult mai frumoasă va fi în Grecia și în țările central-estice, în timp ce în restul continentului vremea va fi schimbătoare. Va ploua în zona nordică a Spaniei, în cea centrală a Franței și în apropierea munților Alpi, în sud-estul Poloniei, în nord-vestul Ucrainei și în sud-vestul Rusiei. Vânt destul de activ va fi în sud-vestul Rusiei și în nordul Ucrainei. La noi în țară, mâine va fi o zi cu vreme frumoasă și deosebit de caldă. Temperaturile maxime se vor încadra între 22 și 30 de grade. Cerul va fi variabil, dar spre seară vor fi înorări în nordul extrem al țării. Vântul va avea unele intensificări pe litoral, în nordul Crișanei și al Moldovei, precum și la altitudini mari în Carpații Orientali. În București ne așteaptă o zi cu soare și o maximă de 29 de grade la amiază. Vineri, temperaturile mai cresc puțin, atmosfera rămâne plăcută, iar termometrele vor indica o valoare maximă de 32 de grade. Sâmbătă, vremea va fi caldă, dar instabilă. La amiază, temperatura maximă va fi iată de 28 de grade. Cerul va fi variabil, însă spre seară se va înnora și vor fi posibile averse, descărcări electrice și intensificări ale vântului. La munte se menține vremea frumoasă și continuă să se încălzească. Cerul va fi variabil, cu unele înorări în masivele din extremitatea de nord a țării, unde izolat vor fi averse și descărcări electrice. Vântul își va face simțită prezența pe crestele Carpaților Orientali. Și la mare se încălzește și va predomina atmosfera plăcută. Cerul va fi senin, iar maxima va fi cuprinsă între 20 și 24 de grade. Temperaturi ceva mai scăzute vor fi la Gura Portiței, unde se vor înregistra cam 16 grade. Apa mării va avea valori cuprinse între 16 și 18 grade. Și pe litoralul bulgăresc va fi vreme frumoasă, cerul va fi variabil, iar temperaturile maxime se vor situa între 20 și 23 de grade. Cald și frumos va fi și în stațiunile din Grecia, cerul va fi mai mult senin, iar valorile termice pornesc de la 18 grade în Creta și se opresc pe la 23 de grade. Să vedem acum ce ne rezervă vremea și în zilele următoare. Vineri avem parte de vreme deosebit de caldă în toată țara. Temperaturile maxime se vor încadra între 22-23 de grade pe litoral și 33 de grade în Câmpia Română. În a doua parte a zilei însă, în jumătatea nordică a teritoriului și în zonele de munte, se va înnora și va ploua torențial. Aversele vor fi însoțite de tunete și fulgere, căderi de grindină și vânt destul de puternic. În restul țării, cerul va fi variabil, iar astfel de fenomene vor fi posibile doar izolat. Sâmbătă vom avea parte de vreme caldă, dar instabilă în zona de munte și în regiunile sudice. Cerul va fi acoperit de nori și este posibil să plouă în Oltenia, Muntenia și în Dobrogea, precum și în zona montană, în special în Carpații Meridionali și Carpații de Curbură. Temperaturile mai scad puțin în sudul țării, astfel maximele se vor încadra între 22 și 30 de grade. Mă opresc aici cu informațiile despre vreme. Noi ne revedem și la Focus 23. Să aveți o seară liniștită, numai bine!